Bravo! Atenție! Și... Mama noastră muncitoare, tra la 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 la, pleacă zor de vreme tare, tra la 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 la, am micuța și cu mine, tra la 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 la, rămânem nici gospodine, tra la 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 la, măturăm căsuța toată, tra la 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 la, și în curte și la poartă, tra la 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 la, eu și vestea tu Antica, tra la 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 la, coșa feta și mămica, tra la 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 la. Astăzi noi suntem bucătărețe și nu ne vedem capul de lucru. Facem mâncare bună pentru că astăzi este ziua mămicii și vom avea oaspeți la masă. Toate sunt pregătite pentru a fi fierte. Carne de găină, aluat pentru plăcinte, sarmale, prăjituri, înghețată și multe alte bunătăți. Da, dar nu aveți încă nimic, pentru că mașina de gătire scoate fum. Suntem supărate! Da, suntem supărate. Și nu vine nimeni să ne ajute. Ce se aude? Dacă a venit cineva să ne ajute, Prieta și Ionari, de care de vă spune chiar frică. De ce se frică de Hornari? Pentru că sunt toți așa de negri. Deși am venit să-ți mătur Tare ca fi! să poți crește cocoșul, fără mine, dragă, nu fac nicio treabă, să te porți frumos, că sunt tare de folos. fără mine, dragă, nu faci nicio treabă, să te porți frumos, că sunt tare de folos. Bună ziua, bucătărețe! Bună ziua, Ionanilor! Sunt chiare, dar nu mi-e frică. Mai dacă ajuta puțin... Uite cum scoate mașina de gătit fum. Întreabă-le, sunteți supărate? Întreabă-le. Sunteți supărate? Nu povesteați fura. Sau acum am mâncat. Noi Suntem supărate și voi ați putea să ne ajutați puțin. Uitați că știm noi că mașina de gătit scoate fum. Mai puțin răbdare și totul va fi gata. Haideți, Hornarelor, să năturați coșul. Și am venit să-ți mătur coșul, ca să poți crește coșul. Fără mine, dragă, nu faci tare, băieți. Tare ca fi! Să te porți frumos, că sunt tare de folos. Fără mine, dragă, nu faci nicio treabă, să te porți frumos, că sunt tare de folos. Ce fericite suntem! Ce bun sunt Hornarii că ne-au ajutat! Atenție! Noi știm să gătim bucate și plăcinte minunate. Facem ciorba cu Stați liniște că văd. cum nu face nimenea. Ochiul fac din ouă, măi, cum se face pe
Stai, mai zi o dată. Ah, ce fericită! Ah, ce fericită sunt! Ce bun funcționari că ne-au ajutat! De acum nu mai frică de ei, pentru că sunt foarte harnici și prietenoși. Natalia, e bine? De bine că suntem de bucurie. Și Foaie verde și-o alună, Când bucătăreasă bună, Și mi-a trecut supărarea, e acum gata cu mâncarea. de la uite. Conectăm.